Good morning, church. Yes, we want to thank God for yet another time. Yes. This time we are going to be discussing learning together. I enjoy to discuss spiritual things rather than to preach. But I enjoy the most when the lesson is a two-way traffic where we are discussing one-on-one and also someone responding, someone giving feedback. Eu îmi place că noi discutăm unul către celălalt și eu vorbesc, se pune întrebări și voi să răspundeți. Asta este ce eu îmi place. So if you can do me a favor, please let us discuss. Dacă voi puteți să faceți un bine pentru mine, te rog, hai să discutăm împreună. Don't just sit and look at me. Să nu doar așezați acolo și să uitați doar la mine. It's like I come up front and then I just look at you. Este ca și cum eu am venit aici în fața voastră și numai să uită la voi. This is a lesson. Pentru că aici este o lecție. So we have to discuss. De aia trebuie să studiem împreună. I'm just guiding and leading the discussion. Eu acum sunt doar un ghid și eu conduc această discuție. So I believe God is going to help us and also everyone will be able to participate. Și sperăm că Dumnezeu va fi împreună cu noi și fiecare dintre noi o să participe. I want to look at a lesson. Vreau să uite la această lecție. That is entitled Biblical Principles of Self-Reliance. Aceasta este numită principiul biblic care arată cum persoana poate să se întreține singur. God wants us to be self-reliant. Dumnezeu vrea ca noi să fim, cum se spune, să reîntreține singuri. God doesn't want us to depend on people, especially those who do not know Him. Dumnezeu nu vrea ca noi să depindem de alți oameni, mai ales cei care nu cunosc pe El. So our key text is found in the book of Exodus. Atunci versetul nostru este găsit în cartea lui Exodul. Exodus 20 verse 8. Exodul capitolul 20 versetul 8. I know as Adventists this is a text that we know by memory. Eu știu că asta ca Adventist de ziua șapte noi știm această verset din memorie. If I can ask any Adventist, that person can be able to recite this text. Dacă pot să întrebe pe un Adventist, aceasta o să pot să recite din memorie. So we are going to read. Acum noi citim. The Bible, the version I'm using here says, remember the Sabbath day to keep it holy. Aici versiunea pe care eu am aici este scris, aduți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințească. It becomes one of the fourth commandment, one of the 10 commandments. Aici este una dintre cele 10 porunci. Asta este porunca a patra. Remember the Sabbath day to keep it holy. Aduți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. 6 days shall thou labor. Să lucrezi 6 zile. And do all thy work. Și să-ți faci lucrul tău. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Dar ziua a șaptea este ziua de odihnă închinată Domnul Dumnezeu al tău. In it thou shalt not do any work. Să nu faci nicio lucrare în ea. Thou shalt do no work, thou, nor thy son, nor thy daughter. Nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta. Thy maid servant, nor thy maid servant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Nici robul tău, nici roaba ta, nici vita ta, nici. For in 6 days the Lord made heaven and earth. Nici străin care este în casa ta, ca the sea 6 zile, and all that cerul, in them is. Și marea și tot ce este în ele. And rested the seventh day. Iar ziua a șaptea s-a odihnit. Wherefore the Lord blessed the Sabbath
day and hallowed it. De aceea a binecuvintat Domnul ziua de odihnă și a sfințit-o. This is the key text. Aici este textul nostru de bază. We are going to look at this text and try to break it Hai să uităm la aceasta verset și să încercăm să înțelegem aceasta. so that we understand it. Pentru noi să putem să înțelegem aceasta. Now, we know that this is the fourth commandment. Noi știm că aceasta este porunca a patra. Now, the fourth commandment can be divided into two segments. Atunci aceasta porunca a patra poate să fie divizat în două segmente. The first segment is instructing the keepers of the law to labor. Prima segment ne învață pe noi, oameni care păzește poruncile, ca să muncește. To be productive in 6 days. Să fie oameni care lucreze în 6 zile. That is the first instruction. Asta este prima instrucțiune pe care noi The găsim. second instruction is coming to us that we may rest after being productive for 6 days. A doua instrucțiune ne învață pe noi să odihnim după ce noi am muncit pentru 6 zile. But you find that many people believe that they keep this law when they just rest on Sabbath. Mulți dintre noi credem că noi ținem această lege, că noi doar odihnim în sabatul. They are resting from Sunday to Saturday, from Sunday to Friday without instruction, and then they rest on Sabbath because of the instruction. Ei odihnește de la duminica până la vineri fără să primește această poruncă și după aceea odihnește încă o dată și sabatul urmărând aceea să scris în poruncă. They are not doing anything for 6 days. Ei nu face nimic în 6 zile. And then they also do nothing on the 7th Și day. după aceea ei face nimic și ziua 7-a. Now for 6 days they are resting, but they are not keeping the law. Dar în 6 zile ei încă odihnește, dar ei nu păzește poruncă. They are waiting for the second segment which invites them to keep the law of one Sabbath day. Ei așteaptă ca să pot să odihnește încă o dată în ziua a 7-a după poruncă. So when you are just keeping the Sabbath Dacă tu doar ține sabatul and you don't labor, și tu nu muncești, yes, maybe you are a Sabbath keeper, probabil tu putem să spunem tu ești but you are not a commandment păzitor ai keeper, sabatul, dar nu ești păzitor ai legea lui Dumnezeu. because the remnant is a group of those who keep the law. Pentru că rămășița este grupa de oameni care păzește poruncile lui Dumnezeu. We need to keep the whole law. Trebuie să păzim toate legea lui Dumnezeu. The whole law means the whole segment of the fourth commandment. Toate legea înseamnă că trebuie să păzim toate, If adică you- la a patra poruncă să păzim toate ce este If scris. you want to rest on the 7th day, Dacă tu vrei să odihnești în ziua 7-a, God is saying you have to labor in 6 days. Dumnezeu spune tu trebuie să muncești în 6 zile. And when you labor in 6 days, Și după aceea tu ai muncit în 6 zile. you really desire to rest Și după aceea tu o să dorește să odihnește on the Sabbath. în ziua de odihnă, ziua sabatul. Now, being productive is to be truly a Sabbath keeper. Dacă tu ești persoana care este producător sau persoana care muncește, înseamnă că tu ești chiar un păzitor ai sabatul. But doing nothing for 6 days and rest on the Sabbath, you are not a Sabbath keeper. Dacă tu ești persoana care face nimic în 6 zile și după aceea vrei să odihnește în ziua sabatul, sigur, tu nu ești păzitor ai sabatul. Because God is saying you have to labor. De pentru că Dumnezeu spune tu trebuie să muncești. In our days, many people do not work, Zilele noastre, mulți oameni nu muncește. and they believe that they are children of God. Ei cred că nu, noi suntem copii al lui Dumnezeu. Paul on another text, he says, those who do not work should not eat. În celălalt text pe care a scris Pavel spune, cei care nu muncește nici să nu mănâncă. Those who do not work should not eat. Cei care nu muncește nu trebuie să mănâncă. In other words, you have to ask yourself when you are eating, Tu trebuie să te întrebe pe tine când tu mănâncă to say, have I worked? și să pune întrebare, am muncit? What have I done? Ce am făcut eu? Because some people, we have someone to
go and work to produce food, to bring it, to cook and to put on table, and then they just come and eat. Există alți oameni care trebuie să aibă pe cineva care merge la muncă și trebuie să aduce să caută bani, să aduce mâncare și se merge și se gătește mâncare, se pune la masă și după aceea ei vine doar să mănâncă. Those people are not Sabbath keepers. Oamenii aceștia nu sunt. They are not keeping the law. Ei nu păzesc legea lui Dumnezeu. So what am I saying? Ce spun eu? I'm saying the Bible in the fourth commandment is teaching us to be self-reliant. Eu spune că Biblia spune în această poruncă a patra că noi trebuie să întreținem singuri. God is encouraging all Sabbath keepers Dumnezeu încurajează pe fiecare păzitor ai sabatului to be self-reliant. ca să pot să întreține singuri. It's a system of a living Este metoda de a trăi that encompasses working and resting. care are component de prima de a lucra și după aceea de a odihni. You work with your God because he is the one who said labor. Tu trebuie să lucrezi împreună cu Dumnezeu, And the rest- că El este cel care a spus tu trebuie să And also lucrezi. rest Și după aceea trebuie să odihnești with your God. împreună cu Dumnezeu al tău. You don't just rest with your God. Nu doar trebuie să mergi să odihnești cu Dumnezeu al tău. Sunday comes, Duminica vine, you are asleep. tu ești adormit, You are waiting to meet God on the Sabbath. tu așteaptă să întâlnești cu Dumnezeu al tău în ziua sabat. God is saying, no, I'm waiting for you in the labor place. Dumnezeu spune, nu, eu așteaptă pe tine la Because locul de I muncă. work with Sabbath keepers who labor for 6 days. Ca eu lucrez cu păzitorul ai sabatului care lucreze în 6 zile. And now in our days, Acum în zilele noastre, we don't teach our children to work. la anumit timp nu învățăm pe copiii noștri As să a result, muncești. they are not Sabbath keepers. Și după aceea vedem că nu este They don't enjoy to be Adventists. Ei nu se bucură să fie adventiști. Because Adventists should work. Pentru că adventist trebuie să muncești. Our bodies were made in such a way that we need to work. Ca corpurile noastre a fost făcut în așa fel ca noi trebuie să muncim. If you eat and sleep and eat and sleep and Dacă eat tu and mănâncă sleep, și se dorme, mănâncă să dormi, it's like fueling a car and then you pack it. este ca și cum You tu fuel it ai again, you alimentat pack it. mașina așa cu benzină și You după end aceea up ai having parcat. no tank to fill. Și după aceea o să descopere că nu mai ai nicio altă loc unde poți să bagă benzină. So when God says you need to rest, He's saying you need to rest after laboring. Când Dumnezeu spune tu trebuie să odihnește, El spune trebuie să odihnește după ce tu ai muncit. How do you look at a person who says he finds you sleeping and then he says now come and rest again here? Cum ar fi dacă cineva care găsește pe tine adormind, God is- și după aceea se spune haideți aici să odihnește puțin. God is looking at you sleeping 6 days and then He will say, okay, now you come and again rest. Dumnezeu uită la tine și tu ești adormit în 6 zile și după aceea se spune haideți acum să ne odihnim împreună. No, God is talking about people who have been working. Dumnezeu vorbește despre oameni care chiar a fost la muncă. That's why Proverbs says the sleep of a laborious man is sweet. De aia Proverbe spune așa, dulce este somnul lucrătorului. This is why some people cannot find sleep when they go to bed. De aia anumite oameni nu pot să găsește somnul când ei merge Because they have slept for too pat să long. dorme. Pentru că ei au dormit prea lung. They always asleep. Întotdeauna ei sunt adormit. Sunday to Friday they are asleep. De la duminică până la vineri In ei încă church sunt they are adormit. asleep. Și în biserică tot așa sunt adormit. We need to work so that we can rest. Trebuie să muncim pentru noi să putem să odihnim. And when you try to analyze this text, Când noi încercăm să analizăm această let's come back to it again so that we can now try to engage each other. Hai să vedem ceva aici, pentru noi să putem să înțelegem mai clar. It says 6 days you shall labor and do all your work. Este scris ca 6 să lucrezi 6 zile și să faci lucrurile tău. But the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Dar ziua a 7-a este ziua de odihnă închinată Domnului In Dumnezeu al it tău. you shall do no work. Sau să nu faci nicio lucrare în ea. You nor your sons, Nici tu, nici fiul tău, nor your daughter, nici fiica ta, nor your male nici servant, robul tău, nor your female nici servant, roaba ta, nor your cattle, nici vitea ta, nor your stranger who is within your gates. nici străinul care este în casa ta. For in 6 days Ca the în Lord 6 made the zile heavens and the earth, a făcut Domnul cerurile, pământul și the mare. sea and all that is
in them She taught chese iniele. and rested the seventh day. Yarinziwa sharp tesa odigni. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Abine kuvinta domnu ziwa de odigna chas finsito. So God is instructing us that we may rest. Zeu dani noa instructione kano itrebie But sa odignim. he's giving the Sabbath to people who work Dari yel da achasa sabatu pentru cei care muncește. and people who are potential employers. Și oamenii care au potențial de a angaja pe alți oameni. God is looking at a family of Christians who can do their industry on their own. Dumnezeu uită la familiile creștine care pot să face industrie a lor in familiile lor. Because this text is not going to be read at a company that is led by people who do not know the Sabbath. Asta tip de verset nu pot să fie citit la firma care nu are de a face cu Dumnezeu. Christians should have their own industry. Atunci creștini trebuie să aibă afacerile la lor. And other Christians should come and work in collaboration with the Christians that are running companies and creștini să industry. vină și să muncește împreună cu această firmă care lucrează. You know, I've met young people who say, Pastor, Am întâlnit cu anumit tineri care spune, pastor, I have a problem of the Sabbath. They are saying I should come to work on Sabbath. am o problemă în sabatul pentru că ei spune că eu trebuie să merg la muncă și în ziua sabatul. And I've often said, no, leave their work. Și după aceea am spus la ei, lasă lucrurile lor. Because that work should be done on the Sabbath. Pentru că lucrarea aceasta trebuie să fie făcută în sabat. Look for an employer and an employer. I mean, look for a place where you can work and you rest on the Sabbath. Caută locul unde tu poți să muncești și după aceea să odihnești sabatul. I can't pray for that man whose company does not know the Sabbath. Eu nu pot să mă rog pentru firma aia pe care șeful nu știe. I'll pray for you to have your own employment. Eu o să mă rog pentru tine ca tu să aibă afacerea al tău. If you cannot get it, I mean, create your own employment. Dacă nu poți să fii angajat, atunci creează tu afacerile al tău. And because the Bible says you can be an employer. Dumnezeu spune că și tu poți să fii and you teach your servants to rest on the Sabbath. Tu poți să învața muncitori ai tăi să odihnești în ziua sabat. Am I communicating? Nu știu dacă am spus ceva pe care ați înțeles ceva aici. I'm talking about keeping the fourth commandment. Cum putem să ținem ziua de odihnă. It is so detailed. Este așa detaliat. God is putting these details for a purpose. Dumnezeu pune toată această informație aceasta He is communicating to us. El comunică cu noi. To say, you people, you need to become employers. El spune că voi trebuie să fii oameni angajați pe alții. That are within your gate. Trebuie să aveți angajați care vor fi. Who can come and work for you? Care o să vină și să muncește împreună cu voi. And so that you can free them on the Sabbath. Și după aceea tu poți să elibereze pe ei în ziua sabatului. You know, I once worked for a certain man who did not know the Sabbath. Am muncit pentru anumit firmă, pentru anumit om care nu ținea sabatul. Now, we had agreed that I will not come to work on the Sabbath. Noi am avut înțelegere că eu nu o să muncește în ziua sabatului. So I would go to work on Sunday. Atunci eu mergea acolo în ziua duminică. To make up for the day that I've missed. Ca să pot să înlocuiește ziua pe care eu nu am fost acolo la muncă. And each time I would go to work on Sunday. Și în fiecare timp când eu mergea la muncă în ziua duminică. My production would be 2 times more than the production that they have produced on the Sabbath. Succesul al meu în producție era dublu decât cum ei au făcut în ziua sabat. And then this employer had to promote me. Atunci șeful aceasta trebuie să mă promoveze pe mine. And when I got promoted, I was given a position where I was supposed to come and supervise people on the Sabbath. Atunci când eu am fost promovat, am ajuns la poziția unde am trebuit să fiu șef și să supravegheze pe oameni în ziua sabatului. And then he said to me, now you have no replacement now because you are now the key person at our firm. Uite, acum tu nu mai ai un locuitor pe poziția ta pentru că tu ești persoana principală acum în firma noastră.
Please, why don't you come? Terog, de ce tu nu poți să vii aici? I have compromised for a long time, giving you a Sabbath. Why don't you compromise now also just coming to help me? Totdeauna am făcut compromis împreună cu tine, am dat ție sabatul. Acum te rog, face compromis și cu mine. I've been understanding you. Eu am înțeles pe tine. Why don't you understand me? De ce nu poți să mă înțeleg și pe mine? I said, my brother. Și am zis, fratele meu, I would die if I come and work on the Sabbath. o să mor dacă pot să vine să lucrez în sabatul. Because the life that is in me Pentru că viața pe care am acum belongs to God. asta e a lui Dumnezeu. Who before he said, do not steal. Acela care a spus înainte de a spune să nu furi, He said, keep the Sabbath holy. el a spune, adu-ți aminte de ziua de odihnă și să o sfințească. I know you like that, I help people here not to steal things around Eu știu că tu îi place că eu ajută pe alți oameni să nu fură în ziua sabatului. But the same God who said do not steal. Dar același Dumnezeu care a spus la mine să nu fură, you fură, need to keep the Sabbath. El a spus mie că trebuie să odihnește în ziua sabatului. If I were you, I was going to close this firm on the Sabbath. Dacă era eu în locul tău, eu închidea firma în ziua sabatului. And then he said to me, if I close this place, I will die. Și el spunea, dacă eu închid această loc, atunci o să mor eu. Because Sabbath is the very day that I can produce more. Pentru că sabatul este ziua când eu pot să am producția și mai mare. So I said, no, for us to be alive, Am spus, atunci pentru noi să fim în viață, you better leave me alive with my Sabbath. Atunci te rog, lasă pe mine And I leave you with your company, al meu, working on the Sabbath, so that we can all be alive. Și tu să poți să rămâne în viața cu firma ta, pentru că amândoi să putem să rămânem în viață. Tu cu firma, eu cu Dumnezeu. And then now, when I was asked to write a letter explaining why I am resigning, Și am fost cerut să pot să scrie scrisoare de ce eu trebuie să scrie instead of just resigning, demisia, să dea demisia. Instead of just resigning, în loc de a da demisia, I wrote a sermon am scris predică about the Sabbath. despre sabatul. And when he read the sermon, Și când el a citit predica aia, he took 2 weeks s-a durat 2 săptămâni thinking on what to do. Când el a trebuit să gândește despre ce să facă. And then during that period of 2 weeks, în această perioadă de 2 săptămâni, someone had come to me and said, young man, we want to give you an effort, a crusade, an evangelistic campaign program. Cineva a venit la mine și a zis, uite, tineri, noi vrem să dați un loc unde tu trebuie să mergi să predici. So I left, and when I was about 3 days at the evangelistic campaign program, și când am avut 3 zile în acest loc unde am ținut evangelizare, which was going to take 3 weeks, care a trebuit să trage 3 săptămâni, this guy drove to the place where I was. Atunci șeful a condus mașina direct și a venit unde eu am fost. And then he said, no, my brother, și a zis acum, uite, frate, we have sat down and discussed. We think we want you back. Și am discutat, cred, noi avem nevoie de tine. And then I said, my brother, și am zis, fratele meu, I'm here for 3 weeks. Acum eu sunt aici pentru 3 săptămâni. Maybe after 3 weeks I'll come. Probabil după 3 săptămâni o să vin eu. And then he said, no, we have a special order. Now we are saying, if you can come back, we'll give you a Sabbath, but you need to come back. We have a very special order. We want to make money. Și am zis, uitați, acum avem, cum să zice, cea mai bună order. Special. Avem ofertă cea mai mare și acum tu trebuie să vii înapoi să începe să muncești. We are going to make money. What are they giving you? How much are they giving you? Trebuie să face bani. In this program. Bani pe care eu o să dați ție după ce ai terminat evangelizare? And then I said, no, it's voluntary. Și am zis, nu, este lucrare de voluntariat. They just gave me transport to here. Ei au dat mie numai transport să vin aici și transport de a întoarce înapoi. Are you crazy? Și el zice, tu ești nebun? I'm telling you, am spus ție, I'm going to give you 10 or 15% of the production. O să dați ție 10 sau 15% din producția pe care noi o să avem. I said no, I also need 2 weeks to think about it. Am zis, nu, eu am nevoie de 2 săptămâni să gândești la această ofertă pe care tu mi-ai dat. Can you give me some 2 to 3 weeks? Te rog, dai mie 2 sau 3 săptămâni să mă gândesc și eu.
And that was the end of the story with him. We parted ways. Asta a fost sfârșitul de povestioară și noi am mers în fiecare pe direcția I'm lui. saying some of our children have problems about the Sabbath. Am spus, unii dintre copiii noștri au probleme cu Some privire la cannot sabat. get employment. Unii nu pot să găsesc să fie angajați. Some have been educated, but they are looking for employment. They have challenges with the Alți Sabbath. sunt educat, dar nu găsesc loc unde nu puteți să muncești în ziua sabatului. Why? Because you cannot create employment on your own. Nu pentru că noi nu creăm afacere pentru ei. If you want to be serious Sabbath keepers, you need to create your own employment. Dacă tu vrei să fii un pastor ai sabatului serios, tu trebuie să aibă afacere al tău. There was this young person who was driving a truck for he would carry beer to deliver to the bottle stores. Un tiner care a fost șofer și a trebuit să transporte bere, alcool la anumit magazin, da? Magazin. Ok, da. So he came to me and said, Pastor, I was born an Adventist. A venit la mine și a zis, pastor, eu am fost născut adventist. I can't get employment. Dar eu nu pot să găsesc locul de muncă. But each time people are offloading this beer and I'm driving, I say, dar întotdeauna când eu văd pe oamenii aceasta și eu conduce mașina și ei acum God saying about me? Această alcool, as I'm carrying all this alcohol to go and give people. Ce spune Dumnezeu când el vede pe mine, eu care am tot timpul această alcool se dă la oameni? I said, my friend, și am zis, prietene, go and ask God. Du-te și se întrebe pe Dumnezeu. But I think God, when he said keep the Sabbath, he says you need to keep the Sabbath. Before you keep the one single day of the Sabbath, you need also to keep the 6 days that you need to labor. Dumnezeu a zis, înainte să ține sabatul, tu trebuie să aibă 6 zile pe care tu poți să muncești. But when you labor, you need to labor with God. Dar când tu muncești, în această 6 zile trebuie să muncești împreună cu Dumnezeu. If the Holy Spirit can be with you in that truck that is pulling alcohol, dacă Duhul Sfânt poate să fie împreună cu tine cu această mașină care toate alcool împreună cu tine, that's okay. Atunci iasă bine. But if you feel that no, the Holy Spirit is not with me, dar dacă tu gândești că Duhul Sfânt nu este cu tine, leave that truck with those who take alcohol. Lasă această mașină care are alcool și cu cei care luă acest alcool. And then he said, no, pastor, but what will I do? I will not get money. Și după aceea zice pastorul, atunci ce o să fac? Nu o să am bani și am nevoie de bani. So why am I saying this? De ce eu spun lucrul acesta? I want to just encourage you to create your own employment. Vreau să încurajeze pe unii dintre voi să pot să creeze afacere pentru voi. Some of the reasons why our children are not coming to church, it unii is because dintre of motiv pe care the unii dintre copiii noștri care nu vin la biserică este pentru că provocările cu economia de lume. As a result, they are educated, but they don't have employment. Ei au problema, sunt educați, dar nu au locul de muncă. And some of the training that they receive, it makes them, it channels them to become employees rather than to become employers. Și tip de școală pe care ei au făcut învață pe ei să fie oameni angajați, nu să fie angajator. The curriculum that we have in tertiary education in colleges, some of these curriculums, they just train our children to be dependent. Unii dintre curriculum pe care noi avem în școlile de astăzi se învață pe copiii noștri întotdeauna să fie oameni care depinde de cineva. It's just thinking that no, if I finish my program, my degree, I'll look for employment. O să caute loc să fie angajat. I'll look for employment. O să caute loc să fie angajat și după aceea I get paid. O să fii I retire. Și după aceea I get a pension. Și după aceea I become an old man who is somewhere in the rural. Un om bătrân care este undeva la sat, la țară. That should not be done by Sabbath keepers. Asta nu trebuie să fie. Adventists should train their children to be self-reliant. We need to train their head, their heart, and the hand. Trebuie să educe pe creierul și pe inima și pe mâinile.
So that on Saturday they keep the Sabbath, the mind atunci în ziua sabatul focuses on God. se ține sabatul cu mintea lor care este focalizată la Dumnezeu. The heart communes with the God above. Comunica cu Dumnezeu care este în cer. But from Sunday to Friday, they are busy with their hands. Sunt serios cu munca lor. This is what I'm challenging you. Asta este provocarea pe care eu o pun înaintea voastră. Let me hear from you. Vreau să aud de ce voi spuneți. Am I making sense? Are logica lucrurile pe care noi discutăm? Can this be the correct way of keeping the Sabbath? Oare nu este metoda corectă de a ține sabatul? What do you do Ce faceți voi in your homes? în casele voastre? Are you keeping the Sabbath? Voi sunteți oameni care ține sabatul? You are keeping the yes. You are keeping. Voi țineți sabatul? Can you tell us so that others can hear? Puteți să What spuneți are ce you faceți in 6 days? What are you doing? 6 zile. Ce faceți? În 6 zile? Da, În 6 zile. in 6 days. Programul de la sculare până la culcare. From the beginning, from the morning, în fiecare zi, ce puteți să faceți în fiecare zi? Deci în fiecare zi. Every day, nostru, deci our program, it is me and my husband. Când ne sculăm dimineața. When we wake up early in the morning, După ce ne spălăm. after we have bathed, Facem rugăciunea de dimineață. we have got our prayer session. Luăm repede un mic dejun. After that, we eat, and then we go to work. Venim pe urmă după amiaza la 4 și. After that, we come back at home at 4. Ne rugăm. We pray. Acasă cu bine. And then we thank the Lord that we have been well. Mâncăm. And then we eat. Mai ieșim la lucru în grădină. After that, we go and work in the garden. Ne-am construit o casă la țară. We have built a house in the village outside the town. Și ăsta este programul nostru. This is our program. Când vine ziua sabatului, When the Sabbath comes, bucurăm enorm de we are so happy that the Sabbath has come. facem pregătirile We are prepared care din ziua întâia săptămânii that we start preparing from the first day of the week că vine sabatul. because the Sabbath is coming. Pregătim și mâncarea. We prepare even also the meals, even their clothes, Și încălțămintea să fie lustruită. and also even our shoes to be polished. Sâmbătă seara, vineri seara facem deschiderea sabatului. And then from Friday evening, we actually open the Sabbath Rugăciune, prayer, and then we sing, studiem we study. și pe urmă, After that, sâmbătă dimineața, Sabbath in the morning, ne pregătim repede și ne ducem la adunare. we prepare, and then we go to church. Și am uitat să mai spun I've forgotten to say, că în cursul săptămânii during the time of the week, mai mult studiem eu, cel puțin myself, în serviciu, I study even at work, acasă, at home. avem animăluțe, We have got also some beasts. lupi și pisicuți. We also have the dogs and the cats. Și cu grădina suntem cam ocupați, ne facem. And then in the garden we are very much occupied. We do also for our studies. Dar este foarte frumos în natură. It is beautiful in the nature. Când urmărești planta, When we follow the plants that we have, o pui în pământ, we have put in the ground, cum crești, how they grow, cum popocești, how they begin to have some flowers, până cum face rod. and then they begin to have their fruits. Este o delectare pentru noi și It is a time of relaxation, and with that, thankful to God. Thank you. Thank you. Mulțumim. Maybe one question. Altă întrebare. If your project, the garden and what you are doing, Dacă această afacere vostru de grădină și toate ce voi faceți, if it can be big and you have some other people who are working with you, dacă această grădină voastră va fi mare și aveți și alți oameni angajați care pot să vină acolo, are you going to send them to the garden on the Sabbath? întrebarea este, o să trimiteți pe oameni să muncește în grădina voastră în ziua sabatului? Am avut oameni angajați, dar în ziua sabatului ei nu lucrează. I also had the people who were working at our place in the garden, but on the Sabbath I would not allow them to go and work. Avem apartament în București. We have got an apartment in Bucharest. L-am închiriat datorită faptului că nu am găsit un adventist. We did not even be able to rent it out because we did not find an Adventist. So I am saying now, So what I'm this is saying- keeping the fourth commandment. Atunci eu am spus aceasta este ce înseamnă păzirea a sabatului.
You need to keep the Sabbath Trebuie in să a way păzim that you sabatul. are able to pray before you begin your work. În așa fel că puteți să începeți să rugați înainte să începeți lucrarea. Can you go to someone's company and say, no, before we start the work, I feel we need to pray? Oare se poate să merge la firma cuiva să spune, ei, înainte să începem lucrarea, trebuie să ne rugăm acum. Can you do that? Poți să faci lucrul acesta. No, I'm not saying we should not be employed. Nu am zis că noi nu trebuie să fim angajați. Nu am zis așa. I'm saying, as Adventists, we Eu have am the spus- potential to have our own Ca și industries. adventist avem această potențial de a aibă afacerea noastră. And God has put a law Și Dumnezeu a dat la noi legea that it should govern our companies and our care trebuie să industries. guverneze această firmele noastre. So this is the law that we need to keep by creating employment and employ people who become Adventists as they work at our company. Aceasta este metoda pe care noi putem să facem, că noi creăm această afacere unde alți oameni se pot să vină să păzeze sabatul când ei sunt din firmele noastre. I saw a hand, yes. A fost o Yes. mână aici. Am o întrebare. For now in Israel we are very blessed about Sabbath. In Israel we are so blessed because of the Sabbath. Everybody keeps money. Am uitat. Ok. În Israel avem o mare binecuvântare pentru că putem să păzim sabatul. Because Friday is day off, almost everybody don't work on Saturday. La vineri, aproape toată lumea este ziua pe care oamenii pot să merg înapoi acasă, fără să muncește. Because this is preparation day. Pentru că este ziua de pregătire pentru sabatul. On Sabbath we don't work. În ziua sabatul nu muncim. We start from Sunday. Noi începem să muncim duminică. Okay. Yeah. But I have a question about medical profession. Dar am o întrebare cu privire la profesia de medici. Nurses and doctors. Asistent și doctor. What can you say about Ce pot să spune despre oamenii aceștia? And, not always. If it's possible, Adventists they switch their. La anumit with timp, somebody- adventist pot să schimba locul de muncă și timp, But not always is possible. dar nu întotdeauna este posibil. They have to leave their profession. Întrebarea este, oare ei trebuie să lasă profesia lor? They don't have to leave their profession Nu trebuie să lasă profesia lor. because that's a special profession which in the spirit of prophecy and also in the Bible when we look at Israel, Asta este profesia pe care și chiar we had în some other Biblie professions am avut anumit tip de profesia de lucrare that were in the category of I mean they were in the category of those employments that should be continued throughout, even through the Sabbath, like the security guards, those who bring warning to the Israelites. Există anumiti oameni care au fost în timp de Israel, la exemplu străjer care suna trumbită. And then Jesus, when he was moving around, he would restore health to people. Hristos, când el a mers aici pe pământ, a trebuit să dea încă o dată sănătate la oameni care au fost And the bolnavi. kind of work he would do would show that the restoration of men should be both the physical and the spiritual. Aceasta arată că restaurarea ai omului trebuie să fie și fizic și spiritual. That's why he said the Sabbath was made for men, De not men aia for the el a Sabbath. spus, sabatul a fost făcut pentru om, nu om In pentru that way, he was teaching to say the life of a man is very important. Atunci, prin When aceasta- it is restored, this very person then is taught how to keep the Sabbath. El a spus așa, viața omului este foarte importantă. Atunci, dacă omul este bolnav și este restaurat încă o dată, atunci numai după aceea poți să învața pe omul acesta să ține sabatul. So you can't leave a person dying because you are keeping the Tu nu Sabbath. poți să lasă pe omul să moară pentru că tu ține sabatul. That's why he said, who among you Jews who would have his donkey maybe fallen in a pit and then you leave it like that, or your cattle is fallen there, you leave it like that because you are keeping. No one was able to say, yes, I will leave it. De aia Hristos a pus întrebări, cine dintre voi, dacă oile lui sau vacă sau magarul a căzut în groapă, o să lasă aceasta pentru că este ziua sabat.
you would take it to save life. Tu trebuie să scoate din aceasta ca să So poți să I salveze have viața. come here not to destroy but to save life. Eu am venit nu ca să distruge, dar să salveze viața. That's why he was healing on the Sabbath. De aia el a mers So la coming back to the în ziua question. sabatul. Acum venind înapoi This la kind această of întrebare. employment, Aceasta tip de lucrare, when people do this employment, they are saving life. când oamenii aceasta sunt în această lucrare, When ei they merg are să salveze saving life, viața. they can work 24/7. Când ei salveze viața, pot să lucreze 24 de ore pe zi, în 7 zile. But now it comes now to an individual. The Acum- counsel that I give now Acum vreau să vine în mod personal, acum este sfatul pe care eu da. to an individual is that you can't be a healthy spiritually if you go the whole year without a Sabbath rest. Eu vreau să spun, nu poți să fii un om care va fi foarte spiritual dacă o să trage tot an fără să aibă ziua de sabat, ziua de odihnă. You need to look for someone so that at least maybe once in a month or so you are able also to rest so that you can go and keep the Sabbath. Trebuie să fii cu un locuitor pentru ca tu să poți să odihnește și în ziua sabatului. But for you not to be working on the Sabbath but you are saving life. Dar pentru tine să nu lucrezi în sabatul și tu poți să salveze viața. I've always encouraged people to say the money that you are supposed to be given on this for that day Eu of am the Sabbath. încurajat pe oameni și am zis, uitați, dacă banii pe care tu primești în ziua aceea pe care tu ai muncit în ziua sabatul să salveze You should viața, not take it as part of the salary and you eat it like you are eating. să nu folosește banii aceasta pentru lucrurile tale personale. You would rather say, I'm saving life, Lord. Tu poți să spună, Doamne, eu And salveze viața. you have given me life for free. I want to Tu m-ai give dat my mie- services for free on M-ai the dat Sabbath. mie această viață pentru gratis și eu vreau să da și serviciile mele în mod voluntar. And as a Christian, you would rather say now, the salary that I'm supposed to be given on these hours of the Sabbath, I would rather not use it for myself. Și atunci aceasta bani pe care primește în aceasta timp nu trebuie să folosește eu, aceasta va fi pentru lucrarea lui Dumnezeu. So you can maybe take that money to continue saving life maybe in another Poți să life. folosești același bani ca să poți să continui să salveze viața în alte locuri. So this is how I can answer that. Asta este cum eu pot să da răspuns. Just a short question. Is the same for a police? Asta este întrebarea. Oare este același lucru și cu poliția? And also firemen, let's say. Și The firemen, cineva spune și pompieri, the police, și poliția. Cel care lucrează la încălzirea centrală, Cum? la încălzirea centrală apropiată. The ones who are working in the power station. power stations. Yes. I don't know now. I don't know all I don't know. I don't have all the answers. Nu am toate răspunsurile But la aceasta. what I wanted to say is the light that I have is Dar ce on vreau să those spun people este who are așa. saving life. Pentru răspuns pe care eu am este aceasta. Numai Directly pentru saving cei life, care protecting life. în aceasta timp salvează viața și protejează viața în cazurile de genul ăsta. Depengua de pindure. Ok. Yeah. Am cerut de la el să pot să răspund la această întrebare și după aceea vin la voi. I'll speak in Romanian and then I'll give you the short version in English. Trebuie să știm că dacă este ziua sabatului, este ziua de odihnă. Dacă, o întrebare, dacă cineva poți să stai afară curent, poți să mor? Ai murit pentru că nu ai avut curent? La țară cum ați trăit? Fără curent și ați murit? Ok, înseamnă nu este lucrurile de urgență. Da? Și nu numai aceasta. Dacă vorbim despre pompieri
și cineva are casa care este, cum se zice, care arde și nu are cum există pericolul de viață, nu poți să spune de ce focul acesta a venit astăzi, a trebuit să vină alta zi. Nu ai cum să spune așa. În timp de genul ăsta este timp de urgență unde trebuie să salveze viața. Tu mergi la biserică și tu ești în cravată, cineva a căzut jos și s-a rupt picior. Nu a murit, dar a rupt piciorul. Și tu în acest timp poți să scoate cravata al tău și să lege picioarele și să lua persoana aceasta la spital. Adică toate lucrurile care sunt legate de a salva viața în acest moment trebuie să fie făcut. Dumnezeu nu a lăsat cineva să suferă un moment fără să fie ajutat. Atunci, dacă putem să lucrăm cu această idee în spate, principiul în viață, va fi mult mai ușor. Dar dacă tu poți să spui, da, unde lucrez? Eu lucrez la birou, sunt cu poliția, lucrez la birou și acolo trebuie să scrie, să face notițele, să vede cum este. Nimeni nu o să moare pentru că tu nu ai făcut notițele. Dar dacă tu mergi la biserică și ai găsit că hoț acum este gata să înjunghe pe cineva, acolo tu trebuie să mergi acolo și să încatușeze pe omul și să merge să fie închisoare. Adică lucrurile care vorbesc despre a salva viața, pentru că asta este ce Dumnezeu a făcut în timpul aceea. Okay, I was simply saying when it comes, all right, I was saying when it comes to the issue of saving life, there is no one who can die because he did not have light. You can still survive without lights. Okay. In an operation room or... Yeah, when it comes to saving life, then you have got to work to save the life. That's a different thing altogether. There is somebody working in this place in order that the hospital has light. Yeah, I understand. But we are saying that that's not a direct saving life. It's just like saying for the people to be able to eat in the hospital, somebody has to work. You see? So we cannot be able to take it as that. No, in our country, even in the hospitals, they prepare food on Friday. On Friday. You see, we can be like the Israelites. Okay. So I was simply saying, only when you are saving life, this is what Christ has already shown us. Yeah. Okay. Directly, when you are saving life, this is the person. Când tu trebuie să salveze viața în mod direct, asta este persoana. It's you who should stand for this person. Atunci tu trebuie să stai în poziția pentru omul acesta ca să poți să aibă viață. Then you should be there. Atunci trebuie Because you are saving life. pentru că tu salvezi viața. But if you are going to switch on so that the light may go on and then someone should do that. Dacă tu trebuie să mergi acolo să pune curent și tell them that no guys, someone should go and do that. Trebuie să spun la ei, uitați, I should go and keep the Sabbath. Nu pot să fac aceasta. Eu trebuie să păzesc sabatul. Some more hands. Ok, altă întrebare? Ok. Deci ce vreau să vă spun, că și eu sunt asistentă medicală și lucrez într-un spital mare cu 1500 de paturi. I'm a nurse and I'm working in a place where there are a lot of people, a lot of nurses, about over 1,000. Ceea ce eu cred după cuvântul lui Dumnezeu, what I believe according to the word of God, că este păcat a merge în ziua sabatului la serviciu. Ăla este un serviciu. I believe that it is a sin for a person to go for work when it is the Sabbath. Pe mine dacă mă pune de gardă în ziua sabatului, if they tell me that I'm supposed to be going there on the Sabbath, eu le explic că sunt adventistă de ziua a șaptea. I explain to them I'm an Adventist, so please you can be able to put me on another day. Schimb cu o colegă. And then I am changing with a friend. Acum eu cred, apropo ceea ce s-a discutat, că And I believe, să iei bani, să-i dai Domnului. Eu cred că Domnului nu-i trebuie banii noștri. Dacă vrei totuși să salvezi o viață, să salvezi pe gratis. If you want to save life, you can actually be able to save the life freely, not necessarily being able to say, okay, fine, I'll pay the Lord the money. Pentru că Dumnezeu vrea ascultare. Because the Lord is looking for those people who will be able to listen. If it is an urgent case, de exemplu, emergency, revoluția în București. Like for example, there was a revolution in Bucharest. Au fost mulți răniți. There were so many people who were actually wounded. Am fost solicitați să mergem să ajutăm oamenii care mureau. We were asked to go and help those people who were actually dying.
atunci nu este păcat. Then from then on it is not sin. Salvezi niște oameni because we are saving the life of those people who need help. Dar nu în mod sistematic. No, we don't have to do that one in mod systematic for us to be able to go and work. Mulțumesc. Thank you. So, in other words, let me conclude this segment by saying, mai bine se pune această concluzie și se spune lucrul acesta așa. Whilst people can be able to have some certain convictions, chiar dacă oamenii pot să aibă anumit convingere, God has given us principles. Dumnezeu ne-a dat nouă principiile. And the principle on what we are talking here, we are discussing, principiile pe care noi discutăm acum, is found in the book of Mark 2 verse 27. Este găsit în cartea lui Marcu capitolul 27, care spune, the Sabbath was made for care spune sabatul a fost făcut pentru om, and not men for the Sabbath. Nu om pentru sabat. What does this mean? Ce înseamnă aceasta? It's like to say porridge is prepared for the child. Este ca și cum se spune mamaligă este pregătit pentru copil. Not to give birth the child for the porridge. Nu pentru ca copil a fost născut ca să mănâncă mamaligă. Are you following? Nu știu dacă m-ați înțeles. In other words, you don't say now I have porridge, so let me have a child. Nu poți să spune acum am mamaligă, mai bine acum să am un copil. But you say now I have a child. Dar tu spune acum eu am un copil. Let me have porridge. Mai bine acum să am mamaligă. So God said I have created my human beings. Dumnezeu spune eu am creat pe tine, pe oameni pe care let me give them the Sabbath. Mai bine să dea la ei sabatul. So if the life of this human being is under threat, atunci dacă viața de omul acesta este în pericol, if you are called directly to save this life, dacă tu ești chemat în mod direct să salvezi această viață, tu nu calcă sabatul. You are not breaking the Sabbath. Aceasta nu înseamnă că ai calcat sabatul. Nu ai calcat sabatul. You are already keeping the Sabbath. Tu deja ești omul care ține sabatul. Because you are directly saving life. Pentru că tu salvezi viața în mod direct. But now if it becomes an employment, dar dacă that will need you angajament sau afacere sau 52 Sabbaths, care o să face pe tine să stai 52 de sabaturi pe an și tu nu ești acolo la biserică. This is where I'm saying now. Și acum eu spun la tine, look for someone you can exchange. E mai bine să fii în schimb cu altcineva. But in going you are not breaking the Sabbath. Dar dacă tu mergi să salvezi viața în mod direct, nu calcă sabatul. You may then break the Sabbath if you now enjoy the salary that comes on the Sabbath. Atunci tu vei fi persoana care calcă sabatul. Dacă tu acum începe să bucură de bani ca un om care s-a angajat de bani în ziua sa. You even say no, my salary may not be enough if I don't go to work today. Și tu poți să spui acum salariul meu nu va fi suficient dacă eu nu merg la muncă în ziua sabat. Then you are working. Atunci înseamnă că tu muncești în ziua aceea. Why do we say that? It's like we are here. Este ca și cum acum dacă noi suntem aici în ziua sabatul, someone breaks the leg. Și cineva se rupe piciorul. And you can't say no, let's wait until sunset. Noi nu putem să spunem hai să așteptăm până la apusul soarelui. You take that person to where he can get first aid. Trebuie să lua pe persoana aceasta la loc unde. And you are expecting someone to be waiting to help. Noi așteptăm pe cineva să poată să ajute acolo și la spital. You going there on the Sabbath. Dacă tu mergi, you are not breaking the Sabbath. Nu înseamnă că tu calcă. Finding someone waiting to help you, that someone is not breaking the Sabbath. Aia persoana care ajută pe tine ziua aceea, persoana aceasta nu calcă sabatul. Yes. Biserica, amen. We want to conclude our lesson. Okay. It was just this segment that I wanted you to realize. A fost segment pe care am vrut voi să realizeze. If we can find opportunity again, dacă noi o să găsim încă o dată altă timp, we are going to look at 6 principles. Există anumite 6 principiile self-reliancy that are given in the Bible. Care sunt găsite în Biblie. 6 principii. Yes, that are given for self-reliance. In Biblia ca persoana să fie Actually there are 15 of them. Există chiar 15. But for this presentation I've just selected only 6. Dar există 6 pe care eu so that maybe we can share and then they can help us. Putem să discutăm ca să putem să fim so that we can create our own employment with our children. Ca să putem să creăm și
locul unde și copiii noștri pot să fie. And teach our children to be self-reliant. Și să învățăm pe copiii noștri să pot să fie autosusținători. To do some work. Ca ei să pot să muncește. Because some of the challenges that we are having in our homes, they come because, you know, our children, vine datorită faptul că copiii noștri they've gone through a training that does not empower them. Ei au trecut prin acest tip de școală care nu învață pe ei să pot să fie autosusținători. Yes, they are intelligent, they are trained in the mind. Dacă ei sunt inteligenți, sunt antrenați în minte. But they are trained to become good slave. Dar ei sunt învățați să fie slujitori buni. Instead of them being trained in order to become entrepreneurs and do their own projects and their businesses. În loc să fie oameni care sunt chemați să pot să face lucrare în așa fel că pot să angajeze pe alți oameni, sunt învățați numai să merge să muncește. It's a high time now that we as Christians, we need to train our children to be self-reliant, to do their own work in their homes and their gardens. Este timp pentru noi să învățăm pe copiii noștri să pot să face lucrarea în casa și în grădinile noastre. When we do that, we will be keeping the fourth commandment. Când o să facem lucrul acesta, o să fim oameni care păzește. Thou shalt labor in 6 days. Trebuie să muncește în 6 Thank you. May God bless. Mulțumim. Dragii mei, vrem ca să ne rugăm.